Hackerii ruși au desfășurat o operațiune cibernetică cu privire la confiscarea de către Rusia a Avdiivka, probabil menită să genereze panică în spațiul informațional ucrainean și să slăbească moralul ucrainean. Serviciul de comunicații speciale de stat al Ucrainei a raportat pe 18 februarie că actorii ruși au spart rețelele media ucrainene cunoscute și au postat informații false pe canalele lor de socializare. Posturile ucrainene Ucrainska Pravda, apostrof, Liganet și Telegraf au raportat pe 18 februarie că conturile lor de pe rețelele sociale au fost piratate și că hackerii au postat dezinformare, în special despre presupusa distrugere pe scară largă a forțelor ucrainene în Avdiivka. Ministerul rus al apărării a emis noi afirmații cu privire la retragerea Ucrainei de la Avdiivka pe 19 februarie, cu scopul de a semăna resentimente și neîncredere față de comandamentul ucrainean, iar alte surse ruse au amplificat această operațiune de informare. Se pare că ritmul operațiunilor ofensive rusești în apropiere de Avdiivka a încetinit dramatic în urma capturării de către Rusia a acestei așezări. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe Tavrisk ucrainean, Dimitro Lihovi, a raportat pe 19 februarie că numărul atacurilor rusești în direcția Avdiivka au scăzut semnificativ în ultima zi și că forțele ruse se regrupează în prezent. Lihovi a remarcat că bombardamentele rusești și activitatea aviației au scăzut semnificativ în zonă. Oficialii ucraineni au raportat că forțele ucrainene s-au retras pe o nouă linie de apărare pe care forțele ucrainene au pregătit-o anterior în avans și au fabricat-o la mai multe niveluri. Forțele ruse vor trebui probabil să facă o pauză operațională înainte de a relua operațiunile ofensive semnificative în direcția Avdiivka sau va trebui să transfere întăriri suplimentare din alte sectoare ale frontului în zonă pentru a preveni culminarea operațiunilor lor din apropierea Avdiivka. Ziua 727 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei în dimineața zilei de 20 februarie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 404.950 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1230 de militari, 5 tancuri, 36 de vehicule blindate de luptă, 40 de sisteme de artilerie și încă două avioane, un Su-34 și un Su-35 rusesc. Statele Unite ale Americii se pregătesc să transfere în Ucraina rachete ATACMS cu rază lungă de acțiune. După aprobarea proiectului de lege de ajutor pentru Ucraina din partea SUA, unul dintre pachetele de prim ajutor va include rachete ATACMS cu rază lungă de acțiune capabile să lovească Crimea controlată de către ruși. Acest lucru este raportat pe canalul NBC News. Statele Unite înclină acum spre trimiterea unei versiuni a rachetei cu rază lungă de acțiune, potrivit surselor publicației. Acest lucru ar permite Ucrainei să lovească și mai mult în interiorul peninsulei Crimea, controlată de către ruși. Oficialii apărării au declarat pentru NBC News că SUA au o aprovizionare limitată de ATACMS și este puțin probabil să le trimită în Ucraina fără bani pentru a reumple stocurile americane. Canada va transfera peste 800 de drone Skyranger R-70 în Ucraina. Ministrul canadian al apărării, Bill Blair, a anunțat că Ottawa va transfera peste 800 de drone Skyranger R-70 la Kiev ca parte a unui pachet de ajutor suplimentar. Acest lucru este raportat de CTV News. Costul dronelor este estimat la aproximativ 95 de milioane de dolari. Acesta face parte din pachetul de ajutor de 500 de milioane de dolari anunțat de către premierul canadian Justin Trudeau. Se așteaptă ca Canada să livreze dronele Skyranger până la începutul lunii aprilie 2024. Țările de jos transferă deja drone în Ucraina. Într-un interviu acordat
Delphi, ministrul apărării al Olandei, Kajsa Ollongren, a spus că țara sa transferă deja drone în Ucraina pentru a lupta împotriva agresiunii rusești. La una dintre întâlnirile anterioare ale formatului Rammstein, reprezentanții Letoniei au anunțat crearea unei coaliții de drone. Ulterior, Marea Britanie și Suedia s-au alăturat coaliției. În prezent, coaliția include 8 țări, inclusiv țările de jos. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt create a Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare, dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta!